Salutare, ninge ca în povești, eu sunt Dacian Gojira și vă spun la mulți ani pentru noul an 2026 dintr-un cadru superb, un cadru mult așteptat pentru că nu am mai avut zăpadă de foarte mulți ani aici în Călan, județul Hunedoara, și iată că acum chiar avem parte. În acest vlog chiar vreau să vă arăt cum arată acest loc unde nu am mai nins de foarte mulți ani. Și astăzi ne bucurăm de zăpadă, e duminică și e chiar bucuria copiilor, dar și a mea. Este incredibil cât ninge de frumos. Ia să văd și cum arată mașina. Da, de mult n-am mai văzut zăpadă aici în Călan, la noi în județul Hunedoara, și iată că începutul de an ne aduce acest lucru. Cum spuneam, de ani de zile n-a mai fost zăpadă, doar la munte o căutam și o găseam, dar aici cel puțin la noi de mulți ani nu am mai nins așa ca lumea. Imediat îl pregătim și după ce mă bucur de zăpadă aici local, o să facem o tură cu gipanul pe dealuri prin zăpadă. Ar trebui să ne țină, n-ar trebui să avem probleme. Ninge foarte, foarte frumos și profităm de treaba asta la maxim. Cam așa arată zăpada, ninge de câteva ore bune. Aerul e plăcut, de mulți ani nu am mai avut senzația asta, cel puțin aici acasă, și totodată mi-amintește de copilăria unde iernile chiar erau ierni săniuși, alunecuși și toate cele care erau atunci. Ăsta va fi un vlog de colecție, pentru că va rămâne pe YouTube și nu știu când ne mai întâlnim aici local cu zăpadă. Hai să dau o tură și prin oraș, să vedem cum arată orășelul Călan în județul Hunedoara acum la început de ianuarie, când ninge de câteva ore bune. Ce mișto când vezi urme de sanie. Iar îmi amintește de copilărie, când atunci când ningea era plin de astfel de urme ale copiilor care se plimbau, se jucau cu sania. Recomandarea mea, eu cel puțin am lăsat mașina, uite că arată aici și 0 grade Celsius, am lăsat mașina și mă bucur de tot ceea ce înseamnă zăpadă, iarnă, pentru că vă spun sincer, chiar mi-a fost dor. Cam așa arată și centrul orășelului. Acum, ce regret e că de sărbători de foarte mulți ani nu am mai avut zăpadă, pentru că sărbătorile Crăciunului e frumos cu zăpadă. Dar iată că acum la început de an ne dă ninsoare de nesatură. Imagini frumoase cu iarna care, iată că își face de cap aici la noi. Am mai vorbit cu prieteni din țară, nu ninge, sunt temperaturi chiar cu plus, dar iată că de această dată, începutul de an 2026, ne aduce multă zăpadă aici în zona Ardealului, în județul Hunedoara.
și vă spun sincer, sunt imagini pe care aici nu le-am mai trăit, nu le-am mai văzut de foarte mulți ani. Am mai nins, ce e drept, dar ningea noaptea, iar dimineața pe la 9-10 temperaturile urcau pe plus și automat treceau mașinile și se mai încălzea și automat se topea zăpada, nu te puteai bucura de astfel de peisaje. Dar acum de câteva zile chiar ninge și astăzi de câteva ore bune. Dacă tot vorbeam de cum ninge, ce e nasol atunci când ieși cu mașina, cum se spune, iarna bucuria copiilor și spaima șoferilor. Eu chiar, pentru că noi și mergem foarte mult la muncă, facem navetă și automat asta implică să circulăm mult cu mașina, mai ales eu, așa că vreau să vă arăt cum s-a circulat în această dimineață. Din păcate a trebuit să faci pe pilotul, că altfel nu te puteai descurca. Și cam așa arată și A1. Da, zăpadă ca asta n-am mai văzut. Nu i-a aruncat și chiar mă surprinde lucrul ăsta, că nu i-a aruncat nimic pe autostradă. Și ce noroc am că dacă ții în față o mașină, asta te ajută, pentru că altfel nu vezi nici marcajele, nu vezi nimic. Și totodată bucuria copiilor, ce poate fi mai frumos. Vezi cum se bucură și totodată îți amintești de copilărie. Cam așa arăta copilăria noastră pe vremuri. Hai să încercăm să facem și un om de zăpadă. Hai că ceva am reușit noi să facem. Avem și om de zăpadă și avem și pui. Și mai avem unul aici. Uite-l aici. Cine e ăsta? Ăsta e. Uite, are nas. Ia să vedem unde e nasul. Unde e nasul? Acolo. Acolo e nasul. Și l-a stricat. Ia dă-i una peste nas. I-a luat nasul. Dar ce e ăla? Ce nas e ăla? Morcov, da. Nu-l mâncăm. Nu-i mâncăm nasul.
Iată cum ne bucuram noi când eram copii de lucrurile simple, cum veneam, intram în casă toți înghețați, degerați, de la câte joacă în zăpadă, era săniuși și tot felul de jocuri în anotimpul ăsta. De-aia așteptam cu mare nerăbdare să vină iarna, să ne bucurăm de zăpadă și până la urmă asta era bucuria, simplă și frumoasă. Și dacă tot vorbeam de cât așteptam noi copiii să vină iarna să ne jucăm în zăpadă, ar urma acum să ne mai băgăm și piciorușele, după ce veneam uz de la zăpadă înghețat, să le băgăm în sobă, în cuptorul ăla de la sobă, și tot timpul nu lipseau de pe sobă mere coapte. Dar, neavând sobă la apartament, o să le pun pe calorifer. Continuăm joaca, continuăm să ne bucurăm de zăpadă. Ce facem? Dezăpezim mașinile, nu? Multă zăpadă ne-am dorit, mult ne-am dorit zăpadă, tare mie să nu ne dea să ne sature, cum se spune. E bună zăpada? Încă o tentativă de om de zăpadă. Am rămas și fără căciulă, trebuie să o găsim. Admirăm și bradul. Iată cum te poți bucura de o zi minunată, cum te poți bucura de lucrurile simple care ți le oferă acest anotimp și cum te poți bucura de o ieșire, de o plimbare atunci când ninge. Urmează să intrăm la căldură, urmează să bem un ceai, e duminică și bineînțeles odihnă. Eu sunt Dacian Gojira, la mulți ani încă o dată, primul vlog din 2026, un vlog plin de zăpadă. Vor urma și alte vloguri, vloguri simple, vloguri fără mult edit. Vă arăt locuri minunate și o variantă de a te bucura de lucruri simple, lucruri care ne înconjoară. Eu sunt Dacian Gojira, mulțumesc mult urmăritorilor, aștept să vă abonați la canalul Dacian Gojira, iar până la un nou vlog, eu ca de obicei vă spun cu voi binele să fie. Pa, pa!